luăm Stalinggradul mare, iată vin din depărtare. 3 spătoși voiniți drumeți, ulițele bat semeți. Și când fu la prânzul mare, unde trag măi frățioare? Trag la crâșma împărătească, ca să bea să chefuiască. Novac dă cu pumnul masă, hei, aniți o crâșmăreasă, vin cu vada să le dai, vin din cel mai bun ce ai. Ana în pivniță să duce, vin cu vada le aduce, dau pe gât o nouă vasă, fără a pune un ban pe masă. Când de bani ne-a pomenit, un opal mai-a cârpit. Să ne dai vin marmuziu, amestecat și gura chiu. Ana, iute haine apoi îmbracă, iute la împăratea pleacă. Împărate luminate, dați-ar Sfântul Sănătate. Azi cu bucurie mare mi-a venit în căutare. 3 spătoși vormiți dumeți a intrat în crâșma mea. Când de bani am pomenit, un palmă mi-a cârpit. Ia să spui tu, Ana, la fățișare, care cum sunt fiecare. Ce unul bate în căruntețe, unul bate mustăcioară, alt frumos ca o fecioară, unul bate în căruntețe, cu stufoase lui mustețe, și unul începe acum să închege, să mustăți barbă să lege. Îl de bate mustăcioară, alt frumos ca o fecioară, este al unui vac fecior, gruia spaima turcilor. Îl de începe acum să închege, să mustăți barbă să lege, e nepotul unui vac, niță puișor de drac. Și îl de bate în căruntețe, cu stufoase lui mustețe, e novac pui de român, și viteaz, dar și bătrân. Du-te, haină, Arno, și să dai vin până ori cădea, să trimite o știrea mea, ca să lege cot la cot, să-i plăti eu vinul tot. Ce oastea turcilor vitează, până în creștet să armează, iar în bitca a intra, niciun turn nu cuteza. Până la urmă, unul scund, cu șalvarii rupți în fund, intră în bit pe gruia leagă, cu o funie de mătasă, împletită în 5 și în 6. Gruia îi se pare, bă, ce bă, aici așa, că poiajă mi se pare. Și pe turc încremenit, jos cu o palmă l-a cârpit. Și ia sabia în mână și intră în oastea cea păgână. Sar păgânii să-l omoare, el începe să-i doboare. Cade turcii de-a lui spadă ca și iarba din ivadă, când cosașul o cosăște și cu coasa o colește. Până te-ai gândit ca gândul i-a tăiat pe toți la rândul, i-a făcut căpiță clăi, intră în crâșmă la săi. Scoală o vace tăticuță și tu vede, scumpeniță, că voi de când dormiți, eu am făcut 10 clăi și la 10-a mi-am făcut ăla cap. Atunci strigă novac: hei, Aniță, crâșmăriță, vină să ne socotim, datoria să-ți plătim. Ea a venit fricoasă. A, oață, tu n-ai voi pieirea, și cu sabia în mână i-a zburat capul crâșmăriță. Și a plecat colo în munții Lotrului, lângă apa Oltului, unde scase cu cerdac sus la curtea lui Novac. Și audem pădurea acolo chiuind. Ha, ha, ce? Zice Novac: bă, du-te, bă, gruio, dacă e fun flământ și n-are, adu-mi coa să-i dăm mâncare. Dacă e fun gol, adu-mi coa să-l îmbrăcăm. Dacă e fun tur viteaz, trage-i spada, vezi, fii treaz. Să duce gruia și când dă de turc, și când face turc o mințitură și lui gruiță ochii fură. Gruia rău se potignește, turcul leagă voinicește. Și leagă de-al său armăsar, se pune iar pe chiuit, parcă și mai îndrăcit. Dă sub cerdacul său de-afară, Morzăvac l-aude iară. Bă, cine tot chiuiește, liniștea de înoropește? Ia vezi, bă, Niță, du-te tu, dacă e fun flământ și n-are, adu-mi coa să-i dăm mâncare. Dacă e fun gol, adu-mi coa să-l îmbrăcăm. Dacă e fun tur viteaz, trage spada, vezi, fi treaz. Se duce și Niță, dar turcul îi face o învârtitură și lui Niță ochii fură. Niță rău se potignește, turcul leagă voinicește. Și îi leagă pe amândoi și ia dândără ca pe 2 boi. Se pune iar pe chiuit, parcă și mai îndrăcit. De sub cerdacul său de-afară, Morzăvac l-aude iară. Bă, cine tot chiuiește, liniștea de îniorepește? Să gruia nu mai vine, să Niță nu mai vine. Ce-o fi asta, vai de mine? A rămas singur în viață, cu dușmanul să dau față. Singur eu de capul meu, fie ce-o vrea Dumnezeu. Aduce Novac, îl bătrân, și când îi face o mințitură turcului și o atinge jos, mai jos de... Nu sună. I-a vărsat mațele. Turcul vede că se pierde, cade jos pe iarbă verde.
El fuge repede la ai săi și le taie funile lui Gruia și lui Niță și să strânge până. Bă, ce turc așa viteaz n-am întâlnit până azi. Dar tu nu știi cumva de născare, n-ai tu pe tine funsemnoare? Da, am aici sub bălbie, am o pată vișinie. Aolă, Gruiu, ăsta e fratele tău care l-a răpit Turcia când avea 5 ani. I-au băgat mațele, până mațele cu turcul sufletul își dădu. Îl luară și îl jăliră și la groapă în însoțire, ca pe un fiu de același mamă, ca pe un viteaz de seamă. La anul și la mulți ani.